Hai de capul și de zile. Zona de confort. Da, domnule. Și așa. Și așa, și așa. Și așa, cum vă ziceam. Zona de confort. Așadar, și prin urmare, te salut, măi publicule. Te salut cu tot respectul și cu toată dragostea. Mă rog, acum, na, e vorba între noi, cu toată dragostea de care sunt eu capabil, pentru că la urma urmei sunt și eu un om ca toți oamenii, un ipochimen ca toți ipochimenii. Asta înseamnă că am și eu limitele mele. Da. Zona de confort. Da, domnule, dacă este puțin trecut peste ora 11, dacă tu ești tu, dacă ai urechi de auzit, dar și inimi de simțit. Zona de confort. Dar și dacă eu sunt Vlad Răgulin, asta înseamnă că zona de confort poate, domnule, să înceapă liniștită ea, să înceapă ea liniștită. De aici încolo și eu o să fiu puțin mai liniștit, pentru că efectiv vreau să spun acum că mă aflu la un capăt de pod. Se termină 7 luni de zile, cele mai grele 7 luni de zile din punct de vedere profesional pentru mine. Nicio pauză, efectiv nicio pauză. Dintr-una într-alta, efectiv, totul a fost iminent de fiecare dată. Dar din seara asta o să fiu mai în confort. Și e bine că, uite, se termină aici la zona de confort. Putem să ne confortăm împreună, tu, publicule radiofonic, aici la radioul radiofonic, cu mine, uite, păsăroiul de noapte radiofonic, la emisiunea radiofonică. Zona de confort. Nu sunt multe reguli, nu avem foarte multe reguli la ora asta, aici în noapte. Asta e și unul dintre motivele pentru care radioul de noapte este efectiv superb și te invit să descoperim împreună cât de frumos poate să fie și radioul noaptea. Zona de confort. Avem 2 numere de telefon. Ele sună cam așa: 0747221815. Ăsta este numărul de WhatsApp, aici unde poți să-mi scrii, aici unde poți să adresezi întrebări pentru persoana cu care mă aflu la telefon, adică cu persoana care sună la următorul număr: 0214091900. De altfel, numărul ăsta este cheia către discuție, către conversație, către esența acestei emisii, pentru că până la urma urmei, aici la zona de confort, nu numai că asculți, aici tu, măi publicule, ești și ascultat. Și ar fi mișto să fie un dialog emisia asta și cât mai puțin un monolog. Cât se poate să ne ferim de monolog. Cam astea ar fi regulile. Vreau să văd dacă mai există frăția nopții aici pe Zoo, dacă mai este cineva dornic de confort. Practic, nu facem mare lucru decât să vorbim despre noi înșine, ceea ce este mare lucru. Cercăm să fim cât se poate de vulnerabil posibil, atât eu cât și tu. Da, așadar, și prin urmare, am citit astăzi, mi-a părut o știre, acum nu știu cât de veridică e, nu știu cât de adevărat e, dar mi s-a părut foarte funny și sună cam așa. Deci nici n-am căutat, mi s-a părut superb efectiv titlul acestei acestei știri. Deci un preot susține că a mers în iad și a văzut demoni cântând Umbrella de la Rihanna. Mă rog, noi să nu mai ascultăm piesa asta din momentul în care asta cântă diavolii în iad, dar aș vrea să mă joc puțin cu tine, măi publicule, și aș vrea să îmi trimiți la 0747221815 ce cântec crezi tu că ce se cântă, ce se cântă în iad? Uite, cum spunea preotul ăsta că demonii cântă Umbrella de la Rihanna, ce crezi tu că în iadul tău acum, Ana, nu știu. Uite, eu cred că demonii din iadul meu cântă piesa asta. Ia să vedem, stai așa. Stai că opa. Alright.
Da. În iadul meu asta cânt, cânt demoni. Ce urăsc piesa asta. Deci practic să-mi scrii ce piese crezi tu că se cântă acolo. În fine, până când ne mai dezlușim, până când, așa, ca să spargem gheața între noi, de-aia zic. 0747 221 815. Ăsta e numărul unde poți să trimiți piesa, nu, nu preferată, piesa aia pe care o suporți cel mai puțin. Dar nu, nu-mi trimiteți link-uri, titluri. Și poate dacă o să avem timp, o să dedicăm și lucrul ăsta. Abia aștept să văd care sunt piesele voastre pe care le urți. Așadar, și prin urmare, trecând și apropiindu-ne puțin de ceea ce ne arde, adică de tema din noaptea asta, a plecat cumva de la o fată care mi-a apărut pe TikTok. Este vorba de o fată care a fost știristă, adică persoana aia pe care o vedem că citește știrile de pe prompter, da, la televizor. A fost știristă și la un moment dat n-a mai suportat, eu știu ce s-o fi întâmplat, și s-a lăsat de treaba asta și s-a apucat de gaming, adică s-a apucat să se joace să se joace Counter-Strike și tot felul de jocuri și să facă live stream-uri, să intre live pe YouTube și lumea să se uite la ea cum cum se joacă. Acum nu judecăm calea pe care a luat-o și așa mai, adică nu despre asta e vorba. Ideea este că fata asta o vedeam făcând lucrurile astea și era foarte înflorise, parcă înflorise atunci când făcea, părea că face în sfârșit ceea ce îi place, părea că în sfârșit este pe drumul pe care ar fi trebuit să fie. Și cumva despre asta o să, despre asta o să vorbim în seara asta, pentru că uite, l-am văzut, e foarte multă presiune din punctul ăsta de vedere, pentru că na, îl auzim pe de-al de cumătru ăsta, cum îl cheamă, domne? Mă rog, îmi scap acum, care spune că Andrew Tate, la cumătru ăsta mă refeream, care spunea la un moment dat ceva foarte toxic după părerea mea, că domnule, eu vreau să am un succes extrem de mare și vreau să am toate lucrurile extraordinare în viață și vreau să știe toată lumea, să-mi știe numele. Și pare că genul ăsta de discurs extrem de toxic este pe buzele tuturor în ultima vreme și pare că ăsta este dicteul interior al fiecăruia, adică toată lumea gândește asta în zilele noastre și mai ales pe buzele tinerilor. Asta e cumva dezamăgitor. Și acum nu vreau să sune ca un discurs de ăsta bătrânesc sau bumăristic, iau-te-l și pe ăsta a ajuns să ia de tine. Nu, nu despre asta e vorba, sunt doar, sunt foarte ancorat pe TikTok și văd cum toată lumea urmărește doar artificiile, atât, doar lucrurile glossy, doar lucrurile sclipitoare și atât. Toată lumea privește practic doar vârful muntelui și strălucirea aia ne orbește și ne împiedică să vedem drumul ăla lung până acolo în vârful muntelui. Până să ajungem în vârf, avem de parcurs un drum șerpuit și o grămadă de obstacole, fiare, jaloane, pe care trebuie să le ocolim, să le sărim, eu știu. Sigur, dar până sus nu e doar un drum. Ele sunt mai multe din care putem să alegem și aici, practic, aici e chin, că alegerea e la noi. Că ideea este să-l alegem pe la cel mai avantajos, da? Pe care putem da și un randament foarte bun și să ne și distrăm între timp. Sau mă rog, hai să nu spunem distrăm, că distrat este mult, dar poate că putem să ne simțim și bine. Și e foarte important ca înainte de a pleca pe drumul ăsta să știm exact, domnule, pe ce mă bazez, care sunt calitățile mele, adică să știu la ce sunt bun și care e drumul ăsta al nostru pe care suntem făcuți să pășim. Mie mi se pare că asta, a fi pe drumul pe care trebuie să fii, mi se pare un lucru mult mai important decât banii, strălucirea și să ai o viață de care să știe toată lumea. Cel puțin asta e, asta e părerea mea.
Bineînțeles că nu e ușor să-ți alegi drum. E o mare presiune și țin minte cum era atunci în clasa 12 când, mamă, deci cam se apropie momentul ăsta în care trebuie să-mi aleg drumul, trebuie să-mi aleg facultatea, bă, mamă, o fi bună, o fi bun pentru așa ceva, da. Dar uite, tocmai de asta există zona de confort. Ca să vorbim despre lucruri de genul ăsta. Așadar, și prin urmare, măi publicule, pentru ce ești făcut? Pentru ce ești tu făcut? Pentru ce crezi că ești făcut? 021 409 1900. Ce simți că trebuie să faci sau trebuia să faci tu în viață? Care simți tu că ți este drumul? Cum ți l-ai descoperit? Sau cine ți l-a descoperit? Nu știu, părinții, bunicii, vrăjitoarea, oracolul, stelele, habar n-am. La ce ești tu bun? Care este acel domeniu în care tu simți că ai putea fi printre cei mai buni? A fost soarta la mijloc? Și bineînțeles, dacă nu te afli pe drumul tău, pe care aș trebui să fii, de ce nu te afli și cine te-a deturnat de pe drumul ăsta al tău adevărat? Așadar, și prin urmare, măi publicule, pentru ce ești făcut? Și ce confirmări ai avut în sensul ăsta? Cum ți-ai dat seama? Cine te-a pus pe drumul ăsta? Te-ai pus singur? Habar n-am. 021 409 1900. Nu o să stăm să facem foarte multă filozofie. Bine, acum e ciudat după ce am vorbit 20 de minute să spun asta, pentru că astăzi pare așa că toată lumea se pricepe la tot și de fapt la nimic. Nimeni pare că nu mai e pe un drum concret. Toată lumea e pe 4-5 drumuri în același timp. Deci cum ne găsim drumul? Cum descoperi la ce ești bun? Asta ține de noroc? Sau ne putem programa să ne găsim scopul în viață? 021 409 1900. Tu pentru ce ești făcut? Mie mi se pare că ăsta care își găsește menirea în viață este într-adevăr un tip sau o tipă foarte norocoasă. Da. Știți că mai spuneam eu aici că scriem o carte de dezvoltare personală, scriem în continuare și uite, ne tot ocupăm de capitole în seara asta. Scriem capitolul despre scopul în viață și cum ne-am găsit noi drumul în viață. Deci, avem 0747221815 numărul de WhatsApp și avem și 021 409 1900, numărul la care poți să suni și poți să vorbești despre cum ți-ai descoperit tu drumul în viață, la ce ești tu bun. Bineînțeles, nu e vorba numai despre cuvinte, pentru că suntem la radio, avem și muzică. Și cu ce piesă să ne împrietenim, dacă nu cu Angels de la Robbie Williams? Așadar, și prin urmare, măi publicule, 021 409 1900, ăsta e numărul de telefon la care poți să suni și putem sta de vorbă. Alo, ești în aer la zona de confort. Opa, stai așa că... Alo? Alo, da? Alo, da, ești în aer la zona de confort. Salutare, domnul Vlad. Te salut cu deosebit respect, omule. Hai să dăm drumul la lanțul de telefoane și haideți să discutăm cumva despre drumuri, despre lucrurile pentru care suntem făcuți cu adevărat în viață. Înțeleg că am spart gheața oarecum. Ai spart-o, da. Okay. Ia să vedem. Care e drumul tău? Sau care a fost? Cum l-ai găsit? Despre chestiile astea vorbim. Crezi că e un lucru complicat? E... Să-ți găsești... Pe cât pare de complicat, pe atât e de simplu. Să-ți găsești un drum în viață? Sigur. Ca și sfat, oarecum, pentru ceilalți ascultători. Cred că startul găsirii drumului în viață este să nu cedezi, în primul rând, presiunilor. Presiunilor părinților, din partea părinților, din partea bunicilor, cunoscuților, în primul rând, din partea societății, din partea mediului. Cum că ar trebui să faci, nu știu, ceva benefic financiar, ceva cu ce reprezintă un statut, ce ți oferă o poziție sau ceva de genul. Care a fost presiunea din partea părinților tăi sau din partea, mă rog, ceea ce înseamnă pentru tine societate? După cum știm cu toții, probabil țintirea la
meseriile valoroase sau care îți oferă o poziție în societate, începând de la, știu, partea politică, medici, avocat sau ceva cu renume. Deci, din partea părinților tăi, asta a fost, da? Că părinții sunt reprezentanții societății aici în discuția asta, nu? Cred că la părinți ne referim. În primul rând, da, părinții sunt cei care au cele mai mari așteptări de la copiilor, nu? Tu câți ani ai? 35. Da, mulți înainte. Și bine, într-adevăr, au așteptări de la copiilor, dar în același timp cred că ei dau sfaturile astea pentru că ne vor cumva binele. Binele sigur, care, sigur. Ceea ce înseamnă bine pentru ei, dar nu neapărat bine și pentru noi. E, și asta face diferența. În momentul în care alegi să, nu știu, să dezvolți sau să-ți iei, în primul rând să dezvolți ceea ce te atrage cu adevărat, iar dacă încă nu ești confuz în ceea ce te atrage, să-ți oferi o perioadă de timp, un interval, o pauză, în care să-ți descoperi și probabil talentul, busola, să-ți aerisești puțin busola. Să-ți reglezi puțin busola, bineînțeles. Și de asta trebuie pauză? Pentru asta e nevoie de pauză? Sigur că da. În cazul deci trebuie să faci un pas în spate, nu? Da, da. Tu, zi-mi tu, nu știu, tu, în mod concret, spre ce te îndreptau părinții tăi? Nu era neapărat o direcție sau un scop, un cel anume spre ceva, dar trebuia să fie ceva. Asta era ideea. Exista presiunea către ceva. Și ai intrat în hora asta? Am intrat cumva în hora asta că trebuie făcut ceva. Bănesc că eu am fost cumva încadrat în baremul timpului. Cum adică în baremul timpului? Eu nu înțeleg. Ce vreau să zic în asta e undeva în timpul, mă rog, la o anumită vârstă trebuie să ai ceva realizat sau ceva de genul. Până la o anumită vârstă trebuie să ai niște lucruri. Până la o anumită vârstă, exact. Care erau lucrurile alea pe care ai tăi voiau să le realizezi? Păi, depinde, nu mi-a fost cerut în mod expres. Dar știai că se... În timpul în care, în perioada în care între anumite ani trebuie să ai niște studii, trebuia făcute, facultate, după aia cariera și tot așa. Păi și tu nu simțeai nevoia să faci lucrurile astea? Ba, nu neapărat că simțeam nevoia, dar nu știam ce. Și în momentul în care nu știi ce, nu prea poți să... Ori faci greșeala să cedezi presiunii și să faci ceva bun. Ca să te încadrezi în... Bun, și tu ce ai făcut? Am luat o pauză după liceu. În momentul un care an sabatic sau mai mulți? Da, un an. Un an în momentul în care toată generația, mă rog, restul colegilor s-au înscris la facultățile aferente, alegerii, proprie alegeri sau alegerii părinților sau altor membri, eu am luat un an sabatic în care am decis să experimentez, să, nu știu, să am puțină răbdare să descoper ceva ce... Și spre ce te-a dus? Te simțeai vinovat în anul ăla în care vedeai că toată lumea e la facultăți, fiecare s-a dus... Oarecum, puțin, foarte... Adică puțin. Adică tu ai fost foarte asumat, nu? Da, da, da. Am spus că, nu neapărat că eram conștient de ceea ce fac, dar cumva am simțit că mai bine așa decât... sau probabil că mă autoconvingeam că e mai bine așa decât să fac o greșeală care o să o regret un pic mai târziu în viața. Bun. Și s-a terminat acest an sabatic? Așa, și când a venit perioada înscrierilor la facultăți, știam că vreau să fac, să urmez niște studii mai departe, să mă specializez în ceva și în anul ăla respectiv am experimentat câteva meserii. Ce ai experimentat? Barmanie. Și? Ți-a plăcut sau? Păi nu prea. De ce? Nu știu, nu am așa niște criterii să le... Nu-ți place să bei?
Asta nu înseamnă barmanie. Barmanie înseamnă să servești. Bă, bine, mă rog, nu știu cu ce barmane ai avut de-a face în viața ta. Da, nu, e, și acum pot să beau fără să fiu barman. Și poate chiar mai așa, flexibil decât un barman. Bun. Ce ai mai experimentat? Au trecut ceva ani de atunci, să mai amintesc. Mare parte am hoinărit. Atunci, bun, cât ai hoinărit? Da, păi tot anul, de când un an, cred că efectiv 12 luni în cap. Aveai și în minte o facultate? În timpul ăsta aveai un țel? Da, aveam în perioada anului. Întâmplarea face că nu găseam, mă rog, e chestie de mai mulți ani în urmă, nu mă puteam hotărâ, nu eram fidel la un anumit frizer sau o anumită frizerie și, mă rog, probabil fiind mai perfecționist sau mai pretențios, nu găseam specialistul la felin să mă mulțumească și tot mergeam de la unul la altul până la un moment dat când am găsit pe cineva, am furat, cum să zic, pe parcursul tunsului câteva mișcări. A doua oară am zis, în mintea mea era gata, l-am găsit, l-am pe viață. Și am furat câteva mișcări și a doua oară când să merg nu mai era că plecase. Între timp am zis, gata, ori învăț eu singur, ori și ai învățat? Așa, o să caut pe altcineva. Da, și la următoarea dată, când a venit vremea să mă tund, m-am pus în fața oglinzii și am început lucrul manual. Bun, și acum, hai să scurtăm puțin, da. Cum scurtăm părul așa, să scurtăm și povestea. Asta spun, a ieșit puțin acceptabil, a doua, a treia oară mai bine, m-a văzut un prieten, tot mai a cerut și el. Între timp, pe parcursul anului, adunasem câțiva clienți, am descoperit că îmi place meseria asta, o fac cu drag și pe tovarășul tău atunci îl tundeai cu bani? Sau nu, experimentai pe el? Era modelul tău, practic, nu? Primii, nu știu să zic, 5 clienți și prieteni au fost experimentați. Da. Mamă, și aia te lăsau? Și... Da. Ei au solicitat în urma rezultatului văzut la mine. Mamă, deci ăia chiar sunt prieteni. Ăia te-au dus pe drumul ăsta. Ăia și-au pus podoabele capilare la bătaie pentru drumul tău. Ei m-au consacrat, da. Și asta aproximez cumva ultima, mă rog, ultima jumătate de an. Nu știu de ce, aveam în minte urmarea unor studii superioare de tip facultate cu diploma acreditată, licență și așa. Nu exista un cazul acestei meserii și în același timp am săpat un pic în trecut, am văzut la ceea ce mă pricep cel mai bine, la orele la care eram prezent ca și criteriu de selecție în timpul liceului, școlii generale și așa. Așa, și la ce erai bun? La sport, educație fizică și sport. Eram numărul 1. De între a 1 până între a 12. Da. Așa. Deci pe linie pe merit, nu pe merit. Da, da, nu cum se puneau notele atunci. Așa, și am zis că nu știu ce să iasă, ce să fie, ce să urmeze după, dar mi-ar plăcea să urmez astfel de cursuri. Și în paralel cu școala de coafor frizerie, m-am înscris și la facultate și le-am făcut în paralel pe ambele. La UNEFS, adică nu? La facultate de... EFS, da. FS. Educație fizică și sport. A, eu știam că se numește UNEFS, dar... UNEFS la București. Ok. Așa, și le-am făcut în paralel. Păi și acum ce faci, omule? Hai să dăm timpul înapoi, fast forward. Pe ce drum ești acum? Acum sunt portar la echipa de rugby. Da. Vânzător tractoare. Glumesc. Formator... De opinie. De opinie, da. Nu, formator de
frizeri. Acum ai înveți, ești profesor. Da, da. Să revenim la subiectul, drumul pe care l-am găsit este de formator, de a preda informația mai departe. Da, de ce nu și practici? Și practic, dar asta îmi place. Între timp, instructor de ski snowboard. Da, fiind în Brașov, copii, da, înțeles. Da, tabere pentru copii, educație non-formală, deci tot ce ține de transmiterea informației. Deci ești un pedagog bun, ai învățat că tu, de fapt, poți să înveți pe alții. Exact, da. Asta este și îmi place, sunt satisfăcut. Ce anume, da, ce anume te satisface la... Faptul că... La preda. Am ocazia să formez caractere, să formez oameni. Și sunt recunoscători? Sigur. Bă, eu de la tine am învățat, uite, eu am învățat de la mine. Ești printre cei mai buni acolo în Brașov? Nu știu dacă există o statistică. Nu știu dacă... Așa, după barometrul tău, cineva, după... În ceea ce fac și cum fac asta, da, sunt... Am înțeles. Bine. Îți mulțumesc mult de tot că ai sunat. Facem și noi puțină mișcare, mergem mai departe și zicem: da, nu se poate așa ceva. Nu se poate. Alo? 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 Da, bună. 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 Așa. Pentru zona de confort? Da, pentru zona de confort, da, ați nimerit bine. Ok. Vă rog, poftiți. Da. Păi, cum stă treaba? Că niciodată n-am vorbit la radio. Treaba e că ai sunat. Da, ok, dacă poți să dai, dacă poți să dai radio încet. Uite, ai sunat, am răspuns. Asta s-a întâmplat, da? S-a întâmplat magie. Acum dă radio încet, te rog, pentru că se aude cu... Dat. Bun. Gata, uite. Asta e, gata. E ok. Da, vezi? E altfel la telefon. Da. Bună. Da, ești în aer la zona de confort, draga mea, bine ai venit. Asta mi-am dat seama. Nu te descălța. Da, bine te-am găsit. Da, nu te descălța, dar nici nu intra cu bocanci în sufletul meu și nici în sufletul nostru. Doamne ferește. Doamne ferește. Așa, bun, de unde să încep? Domne, noi în seara asta vorbeam, adică întrebarea era pentru ce ești făcut. Despre drumuri. Da, mi-am dat seama. Misiune despre drumuri și poduri. Eu doresc foarte mult să descoper oamenii și locurile. M-am hotărât între timp să... mi-am luat inima din cumva, să zic, mi-am dat așa unde de ani, 5 ani să deschid un hostel. Deci, practic, îmi place să călătoresc, să descoper culturi, istorie, etc. Care e cel mai frumos loc în care ai fost? Măi, uite, recent Napoli. Ce e așa fascinant acolo? Am înțeles că e periculos. Nu e periculos. Am fost și singură, deci... Zic că ăștia de mafie, periculos. Că nu poți să umbli pe stradă sau în anumite zone. Nu e chiar așa. Nu. E un loc de cultură, de un fel de America de Sud în Europa, mâncare bună, oameni faini. Dar cum ai descoperit treaba asta? Cum ți-ai descoperit îndelenicirea asta? Măi, uite, să zic că le datorez asta părinților mei. Ei călătoreau, sunt niște călători? Nu. Au investit în mine în chestia asta, prin liceu, m-au trimis în America cu un concurs și așa am descoperit că îmi place să călătoresc. Ce concurs? Bine, și un concurs cu filme de exercițiu, că am făcut un liceu economic. Cu ce? Cu? Filme de exercițiu. Firme de... Filme? Da, firme de exercițiu în liceu? Da, da, ce, da. Ce înseamnă asta? Firme de exercițiu? În liceu economic face o firmă virtuală în care se comportă, te învață cum să îți înființezi o firmă. Cumva antreprenoriat, da. Într-o formă exact. Foarte... foarte... primitivă. Corect. Așa, și te-ai dus în America și acolo ai descoperit treaba asta?
Da, acum l-am descoperit bine. Înainte fusesem, înainte să plec în America, fusesem într-un tur din ăsta în Europa, tot așa cu o profesoară și cam asta a fost așa începutul. Tot cu turul de exercițiu? Turul Europei. Da, da, turul de exercițiu. Și ce loc ai luat? Noi am fost cam tot ce înseamnă, nu știu, Austria, Italia... Dacă asta m-a întrebat, când nu, am înțeles prea bine. Ce loc ai luat? Dacă ai luat premii, dacă asta... Da, nu știu, nu, n-am luat niciun premiu. Premiu de, nu știu, de cunoaștere. Ai luat premiu? Și de da, recunoaștere. Bun, și ai fost... Tu acum câți ani ai? 26. Și consider că ești pe drumul ăsta? Pe care? Pe drumul de călătorie? Pe drumul ăsta... Da. Pentru da, care crezi tu că ești făcută? Pentru că mi-am dat seama că eu am lucrat cumva de la 18 ani prin mai multe locuri ca să văd, să descoper ceea ce îmi place și am constatat că pentru asta sunt făcută. Nu mă satisfac în program. Da, să călătoresc și nu neapărat să călătoresc, ci să fac ceva în chestia asta, în România mă gândesc. Și ai materializat-o cumva ca fiind un hostel. Exact. Adică să primești călătorii acolo și să... Exact, să-i cunosc, le cunosc istoria, cultura. E, aiurea, o faci special pentru că îți place să călătorești tu și ca să te pui bine cu oamenii aia care vin, aha, pe, din ce țară ești, păi vin și eu odată pe la tine dacă e. E, asta se întâmplă și când călătorești oricum. Da, dar vezi dar că unii își fac hostel este... pentru asta. Da, uite, de exemplu, hostelul din Napoli a fost chiar un hostel de genul ăsta. Un om care a călătorit foarte mult s-a gândit într-un final să-și facă un hostel. Și cât de aproape ești de realizarea acestui vis, tu la 26 de ani? Măi, consider că, în sfârșit, mi-am luat inima în dinți, curajul să fac chestia asta nu este material momentan, dar este visul meu și sunt sigură că asta se va întâmpla. Asta e mișto să conștientizezi și să vezi exact. Uite, tu, adică chiar pare că o să ai chestia da, asta pe care ți-o dorești. Da, până acum nu s-a întâmplat chestia asta, dar a fost un an destul de complicat. Păi mă rog, ai 26 de ani acum, la 26 de ani să ai hostelul tău propriu și personal. Asta zic. Nu chiar, adică mai ai timp să ai hostel toată viața. Mai ai timp de învățat, acum, exact. Da. Dar important este că în sfârșit mi-am găsit drumul despre da, asta. Da, și că știi concret, știi exact cu subiect și predicat ce anume vrei de la viață. Da, ceea așa ce este mare lucru, am admirat mereu oamenii ca tine. Care își mulțumesc. Pot concretiza visul așa, că pot spune, băi, negru pe alb, bă, asta vreau. Și tu acum ce faci, de exemplu? Că acum nu ești pe drumul tău, nu? Nu, momentan lucrez la o firmă, în contabilitate și cam atât. Adică învăț meserie încă. Dar, na, la anul îmi doresc să plec în Asia și cam atât. Ce faci acolo? Să călătoresc. A, atât? Da, atât. Bine, dacă te duci în Japonia să-mi aduci și mie un kimono. Da, îți aduc, promit. Îți mulțumesc mult de tot, draga mea, că ai sunat și sper să suni da. Peste și ani și ani. Și oamenii care nu-și găsesc drumul și îl vor găsi la un moment dat mai mult ca sigur. Așa crezi? Da. Toți oamenii pe care știi tu și-au găsit drumul? Da, marea majoritate da. Și chiar m-au inspirat să fac deciziile astea. Cine te-a inspirat să faci decizii? Prietena mea, Adelina, ea mă susține cel mai mult și pe calea asta o pup, sigur nu mă aude, dar în fine. De ce zici sigur nu mă aude? Ce face la ora asta, Adelina? Doarme. Doarme. Adelina, trezește-te. În fine. Da. Deci ea, da, pot să zic că m-a inspirat și mă susține pe treaba asta. Bine, te pup și pe tine și pe Adelina, ce pot să zic, și sper ca peste da. Ani și ani, când voi fi bătrân și tot în fața acestor monitoare și în fața acestor butoane. Da, și tu te-ai găsit drumul, deci felicitări. Da, eu sunt liniștit din punctul ăsta de vedere. Ești da, norocos. Da, am fost unul dintre norocoși că mi l-am găsit de mic, dar forțat. Forțat cumva de împrejurări, n-am avut de ales. Și cumva da, e și singurul lucru pe care știu să-l fac. Adică mai mult de atât nu știe tata aia nu să fac. Nu știu să... Păi da, nu știu să montez nici măcar un bec. Adică nu știu să... Nu știu lucruri de genul ăsta. Nu sunt o fire deloc practică. N-am fost niciodată și s-a nimerit. Așa s-a nimerit.
altceva n-a fost. Bine, îți mulțumesc mult de tot și pentru faptul mulțumesc că ți-ai pus sufletul iar pe tavă aici. Și în continuare. Da, ne ajută. Da, ne ajută. Așadar, și prin urmare, măi publicule, 021 409 1900. Așadar, și prin urmare, pentru ce ești făcut? Pentru ce simți tu că ești făcut? Ce simți că trebuie sau trebuia să faci tu în viață? Care simți că ți este drumul? Și cum ți l-ai descoperit? Despre asta vorbim. Cine ți l-a descoperit? La ce ești tu bun, măi, publicule? Alo? Hello, you're in the air. Radio Zoo, comfort zone. Hello. Hello, hello there. What's your name, man? Care este numele tău? Ai rămas de la... Esca Vuvuze, prepare porojurdui. De la colega dinainte cu călătoriile pe limbi străine. Da, am rămas. Da. Bine că nu prind posturi străine. Asta ar fi chiar trist. Da, e la modă, ar merge. Nu-i fac bani din treaba asta. Spune omule, bine ai venit aici și la radio programul nocturnul liniștitor. Ești bine, în aer, da. Ești stratosferic. Vorbeam despre drumuri în viață și pentru ce ești făcut. Da, apropo de drumuri, chiar sunt pe drumuri, știi? Dacă acum? La propriu vorbind cumva. Și, na, în fine, chiar sunt pe drum de la București, merg către casă și am auzit cumva emisiunea ta și parcă întrebarea asta m-a făcut să mă regăsesc un pic. Ah, ce frumos! Ce frumos! Da, este balsam pentru sufletul meu de DJ la radio. Faptul că te-am provocat, omule. Îți mulțumesc mult de tot. Știi, cum te numești? Da, să știi că m-ai provocat, zic ea. Despre ce e asta? Eu sunt Liviu. De salut, Liviule. Salutare și tine. Ia spune-mi, câți ani ai? Am 35 de ani, am un pic, fac 36. La mulți ani, cu sănătate. Da, ajută la toată lumea. Bun, tu acum ești pe drumuri, ești pe drumul care trebuie? Adică te duce unde trebuie drumul ăsta? Băi, am avut un drum foarte întortocheat, apropo de chestiuni concrete și pe decât la subiect, pe întrebarea ta, știi? Așa e viața. Da, eram mic, vorbim de între 8-a, de când am început eu așa și... În fine, tot părinții mei, bunicii crescut la țară, băi, că tu trebuie să te faci popă, cum era pe vremea aia, preot, nu știu ce, nebunie, zic, bamă. Dar de ce? De ce vreau să te pună să te faci preot? Da, probabil că li se părea lor, sau ei aveau apreciere, sau li se părea că o duc bine în viață, habar n-am, nu știu ce. Probabil că și bunicii, cum era pe vremuri, știi, că popa și cu primarul erau cei mai tari în comună, că știau să citească. Cumva, știi? Și ei rămăseseră pe treaba asta. Da, că altfel nu mi-explic acolo, știi? Păi nu pot să te ascult. Pe de-o parte, știi, eram eu copil, dar zic, bă, zic, hai că parcă nu e greu să faci chestiunea asta. Uitam, mergeam de sărbători la Deni, de Paște, de alea, zic, hai că nu e așa complicat, parcă da, e știi ușor, că, știi? Știi că nu e o întâmplare, să știi că și eu am vrut să mă fac preot. Da, băi, dar ce se întâmplă, na, fiind mic, adică fiind mic, având o vârstă așa... preadolescență, ce zici, că m-am dus la seminarul teologic, m-am înscris la liceu. Te-ai înscris la seminarul teologic? Da, chiar da. Într-acolo te-au dus, adică nu te-au lăsat? Da, adică, da, imaginează-ți, eram într-a 8, aveam nu știu cât aveam într-a 8, 12-13 ani, habar n-am, știi, eram mic, uh-huh. Și zic, bă, până la urmă am făcut cum am făcut, că am ajuns acolo. Și parcă pe măsură ce treceau ani, atât de faptul că nu eram făcut pentru drumul ăla cu adevărat și că totul fusese doar așa o influență, să spunem, și începusem și eu să cred că e ok să faci treaba asta și poți să o faci, că până la urmă toată lumea s-a raportat, vai, domnule, 4 ore, duminica nu moare nimeni, în rest ai tot timpul din lume. Pe măsură ce mă maturizam și creșteam, acele 4 ore parcă mi se păreau că acum o normă de 40 de ore de muncă pe săptămână, știi? Tu vorbești în continuare despre despre seminarul teologic, nu? Da, exact, știi? Și pe măsură ce treceau anii, parcă mi se părea din ce în ce mai greu, știi? Adică cele 4 ore pe care le petreceam erau din ce în ce mai apăsătoare și zic, e clară treaba că... Dar ce anume nu-ți plăcea?
Băi, nu știu, exact ce spus aici, când nu ești pe drumul tău, drumul ăla oricât de simplu ar fi, pentru că, într-adevăr, acum dacă mă uit, lucrez într-o companie privată, muncesc de luni până vine, de la 8 la 4, la 5, la cât o fi, știi? Versus cât aș fi făcut asta 4 ore pe săptămână, duminica, de la 8 la 12 și ce mai fi sâmbătă, abar n-am, știi? Și atunci... Nu știu de ce, faptul că nu eram pe drumul meu, acele 4 ore mi se păreau cât o săptămână de lucru. Atâta durau orele la seminarul teologic? Nu, atâta le resimțeam eu în picioare când făceam chestiunea asta. Mi se părea că nu... Na, faptul că dacă nu ești făcut pentru drumul ăla, e un drum foarte greu și anevoios. Ce-ți trebuie ca să fii preot? Ce-ți trebuie ca să fii preot și tu n-aveai? Băi, nu știu, pentru că... Că probabil ai observat și tu multe acolo, cât da, ai stat... Da, exact. Eu am căutat invers, știi? Am încercat să mă uit ce am eu în mine ca să fiu și tot să pot să fac treaba asta și tot nu găseam cumva, știi? Nimic care să mă ducă către zona aia. Și acum mă tot uit în spate că na, s-au fost niște ani petrecuți în... domeniul ăsta, în stilul ăsta de viață și zic, mă tot uit și acum în spate, zic, bă, dar ce-au fost cu aia pentru mine, de ce am făcut chestiunea asta? Și ai dus, ai gătat până la urma urmei liceul ăla teologic sau... L-ai terminat? Adică nu da. Te-ai mutat la liceu sau ceva de genul? Păi nu aveam eu atâta putere și influență că să zic că mutăm, că am încercat după un an, doi, am zis, băi, mutați-vă de aici, că nu ce trebuie pentru mine, știi? Dar nu ți-era frică de Dumnezeu? Păi, de ce crezi că m-am lăsat de chestiunea asta? Că ți-a fost frică de Dumnezeu? Da, am zis, noi aveam o vorbă, știi, că pe talpa iadului e plin de preoți, știi, și am zis, bă, hai să-mi dau o șansă, măcar să fiu două trepte mai sus, să nu fiu chiar pe talpă. Și de frica lui Dumnezeu m-am lăsat de chestiunea asta. Da. Dacă te uiți la niște documentare de la Recorder, da, într-adevăr, se confirmă ce zici. Da, știi că au avut și asta o influență, pentru că mă așteptam să găsesc o altă lume, știi, în realitate am găsit o lume destul de necurată, ca să spunem așa, știi? Și atunci... deci nu mai era un bazm frumos. Băi, nu, să știi, chiar nu era un bazm și... Acum, na, sunt și oameni, asta e. Da, corect. Care e cel mai de preț lucru cu care ai rămas de acolo? Cel mai de preț lecție, eu știu, ce ți-a plăcut ție cel mai mult din teologie, așa, din ce ai învățat acolo? Cât ai putut să desprinzi din seminarul? Să știi că anii aia, știi, teoretic ar trebui să te apropie de Dumnezeu, dar cumva pe mine m-au îndepărtat de Dumnezeu la maniera de a fi practicant, a merge pe la biserică, a te închina de 7 ori și așa mai departe. Cu ce am rămas cu alea 5 minute de credință pe care le-am eu în suflet și atât. Uite ce frumos ai putut să o spui. Jur. Că... Bă, și eu zic că sunt de ajuns, nu? 5 minute pe zi. Dacă mă uit în spate, e un câștig, da, puteam să le pierd și pe astea. Da. Probabil că alea 5 minute m-au făcut să-mi fie frică de Dumnezeu ca să pot să schimb drumul. Pentru că ar fi fost... Deci n-ai rămas cu nicio parabolă, n-ai rămas cu nimic de acolo pe care să o spui? Nu. Mă rog, nu contează. Și acum pe ce drum ești? Adică cum s-a întâmplat? Ai terminat liceul, ai dat bacul. Am dat bacul. L-ai și luat, probabil? Da, clar. Am dat bacul. Eram exact ca întrebarea ta, ce știam să fac, nu știam nimic. După un liceu nu știam să fac nimic. M-am înscris ca să vezi cât am perseverat în tâmpenia chestia mea. M-am înscris în primul an de facultate. Am făcut primul an de facultate la teologie. Ah, ok. Și după primul an de facultate m-am dus acasă și am zis că eu nu mai pot. Pentru mine gata, s-a terminat. Ai zis că nu aia e pâinea ta. Da, cumva deja crescusem și puteam să am părerea mea fermă, ca să spunem așa, știi? La cine te-a dus și ai zis? Da, dar nu vrei să spui, pentru că în momentul ăla s-a dezvăluit jihadul, știi? Toată neamul, toată a sărit în sus, dar unde te duci? Dar nu ce se mai face preot!
Da, au un lot, dar ce ați venit, dar ce are. Zic, bă, nu mă mai regăsesc, nu mă simt, lăsați-mă în pace că mă apuc de altceva. Zic, eu nu pot să fac chestiunea asta, știi? Mi se pare greu dacă mă trimis 4 ore să fac o slujbă duminica la biserică, parcă m-ai pus să fac 40 de ore. Da, nu era pâinea ta. Exact ce spui tu, știi? De fapt, asta e întrebarea. Știi, când nu ești pe drumul tău, totul este greu și anevoios și e o corvoadă, cumva, știi? Și după primul an de facultate am schimbat direcția brusc, ca să spunem așa. Dar nu te-ai simțit vinovat deloc? N-aveai niciun resentiment? Bă, s-ar putea să renunț, s-ar putea să... Că uite, e important și asta. Adică ai renunțat așa atât de ușor, ca și cum ți-ai dat o cămașă jos? Sau a fost puțin grea cămașa aia când ai dat-o jos? Bă, eu cu mine n-a fost grea. A fost ca o ușurare, dacă mă întreb, știi? Am înțeles. Deci a fost ca și cum ai dat un cojoc. Exact. Greu. A fost prima dată în viața mea când mi-am susținut punctul de vedere foarte ferm, știi? Da. Și luptându-te cu niște părinți care totuși te întrețineau sau mai departe aveam nevoie ca să poți să mergi mai departe, știi? Bun. Și după aia ce ai făcut? Și într-un final am ajuns inginer. Mi se pare normal. De la patrafir la inginer. Exact. Am ajuns într-un domeniu imediat după facultate, am început cu stagiu de practică la o companie din asta multinațională pe partea asta de health and safety și toate cele, tot în zona asta de caring pentru angajați, pentru well-being, ca să zic așa, știi? Și asta se întâmpla acum 12-13 ani în urmă și de atunci am rămas pe domeniul ăsta. Și simți că ești pe drumul pe care ar trebui să fii? Și uite-mă cum vin de la București, de la o gală de premiere cu un premiu în mână, că am făcut ce trebuie și am fost etalon în domeniu. De la o gală de ce? De? De decernarea premiilor pe partea asta, pe subiectul ăsta profesional. Băi, cât de tare ești! Deci, practic, tu acum ai câștigat un premiu în domeniul... În ceea ce, da, exact. Pe care l-ai ales în detrimentul patrafirului. Exact. Și acum am întors cu un premiu. Ceea ce... De asta spun că parcă a fost așa o karmă. Ce întrebarea ta și cu drumul meu și cu premiul de astă seară, știi? Până unde se întind tentaculele emisiunii de noapte. Iată, da, vezi? Ca să vezi, știi? Da. Și asta zic, te uiți 13 ani mai târziu, ca să spunem așa, după ce ai făcut chestiunea asta, că tu ai făcut ceva remarcabil în domeniul ăla pentru care un jur de specialitate și o conferință a decis să te acorde un premiu pe subiectul ăsta, ceea ce mi se pare incredibil cât de frumos. Da, îți mulțumesc mult de tot că ai sunat. Faptul că ești pe drumul cel bun. Îți mulțumesc mult de tot că ai sunat, omule, la emisiune fix. Uite ce potriveal. Bine, perfect. Mă bucur că ne-am intersectat drumurile în noapte. Sper că a fost o intersectare plăcută, pentru mine a fost. Și este un mod numai bun să încheiem prima oră din zona de confort. Eu n-am câștigat niciun premiu de interpretare, n-am câștigat nimic, dar uite, scopul meu ăsta este să distrez oamenii, să-i fac să râdă și așa mai departe. Dar uite, astea sunt premiile mele. Când sună cineva și zice, băi, m-ai făcut să sun la radio. Efectiv, subiectul mi s-a părut atât de bun încât am rezonat cu el. Deci, în continuare, ce să zic? Zona de confort continuă, așa că let me entertain you. Zona de confort. Da, așadar și prin urmare am revenit aici și la zona de confort. Și întrebarea era pentru tine, măi publicule, pentru ce ești tu făcut? Pentru ce simți tu că ești făcut în viața asta? Care simți că e scopul vieții tale? 021 409 1900. La ce ești tu bun? Care este acel domeniu în care simți tu că ai putea fi printre cei mai buni? Hai să nu zicem cel mai bun. Mie așa îmi zicea taică. Bă, nu trebuie să fii cel mai bun. Bă, trebuie să fii acolo printre aia cei mai buni întotdeauna.
0214091900. A fost soarta la mijloc. Te afli pe drumul ăla pe care trebuie să fii. Nu te afli pe drumul ăla pe care trebuie să fii. Ești fericit? Nu ești fericit cu drumul tău. 0214091900. Despre asta vorbim. Emisiune despre drumuri și despre poduri. Eu am renunțat la drumul meu, am profesat în învățământ, unde eram fix unde trebuie și modelam minți și caractere de pitici. Însă am renunțat pentru că bani. Am făcut reconversie și acum fac contabilitate pentru a câștiga mai bine, însă nu găsesc locul și aștept să vină ziua în care să fiu ok financiar pentru a mă putea întoarce în învățământ fără grija banilor. Fără grija zilei de mâine. Sumaria și am un dor nebun să mă întorc pe drumul meu. Uite ce mesaj frumos astăzi. Bună seara, Adi, prezentă ca de... uite, gașca mea. A trebuit cineva, întrebasem eu la începutul emisiei acesteia superbe, pentru că văzusem un titlu. Acum nu știu cât de adevărat era titlul ăla de ziar sau nu, mă rog, de știre, că nu era din niciun ziar. Stați așa, un preot susține că a mers în iad și a văzut demon cântând Umbrella de la Rihanna ca tortură. Și asta, întrebarea mea era, în iadul tău ce piesă ar suna? Și uite, cineva a zis gașca mea. Gașca mea nu poate să stea. Alo? Alo? Alo, te salut cu deosebit respect, bine ai venit în gașca de confort. Gașca mea nu poate salut, să... Salut, salut. Te salut, omule. Emisiuni nocturno-radiofonice. Foarte bine, foarte da. Bine. Tu ce faci? Tu ce faci? Lasă-mă pe mine, că... Eu ce fac? Uite, na, am vrut și să vorbesc cu cineva așa, dar sper că am ales bine. Și ai sunat la radio? Normal. N-ai avut pe cine să suni? N-am. N-ai pe cine să suni. Dar de ce nu mai ai pe cine să suni? Păi unii dorm, unii... Na. Unii dorm și unii ce? Și unii nu dorm. Unii nu tot, nu vor să vorbească cu mine. Nu vor să vorbească cu tine? Da. Dar ce le-ai făcut? Nimic. Pe cum nimic? Și de-aia nu vor nu să vorbească? Nu vorbesc și cu altcineva, îți dai seama. Iubitele astea. Deci fiecare vorbește și a găsit cu cine să vorbească în viață sau... Și tu? Și eu. Și tu? Și eu cu tine. Și tu cu mine. Da, domne, mie mi-ajunge, n-am nicio problemă. Ești, te simt aproape la sufletul meu, uite că... Și eu vorbesc cu tine, iată, ți-am răspuns. Ne-am intersectat din punct de vedere radiofonic. Da, despre drumuri vorbeam. Și pentru ce ești tu făcut? Despre asta vorbeam. Tu pentru ce crezi că ești făcut acum, așa, la ceas de noapte? Ce sunt eu făcut acum? Nu, din ce ești făcut, pentru ce ești făcut? Nu, da. E întrebare foarte grea. Mulțumesc, mai fac. Mai fac așa de cât de cât. Este ok. Sincer, chiar nu știu. Întrebarea asta e foarte grea. Câți ani ai? 19. Bun. 19 ani, iată, ești undeva la cotitură, nu? Ești undeva la o răscruce. Trebuie să ai o răscruce în viața ta. Acum, vis-a-vis de ceea ce... ar trebui să faci sau drumul pe care s-o apuci. Adică da? am un job, fac facultate, adică na. Ești în București? Eu sunt din București, dar nu lucrez în București. Da, unde lucrezi? Eu joc basket pentru Focșani. A, și stai în Focșani? Da. Și facultatea unde o faci? E universitate din Pitești, fără frecvență și mai... Practic se duc cam toți jucătorii români acolo și fac facultatea. La Universitatea din Pitești? Da. Și David Popovici tot acolo? Să...
Asta nu știu. Ești tu de cei de la basket? Ei, cunoști doar pe ai tăi, că nu vă vedeți între voi. Îmi dau seama că nu fiecare cu treaba lui vine când poate. Da, îmi dau seama că e greu cu voi. Și el, asta nu știu. Asta nu știu. Ești doar cei de la basket acum. Deci sunt doar ăștia de la basket acolo, din țară. Eu nu doar de ăștia știu. Din toate sporturile. Poate sunt și alte secțiuni, nu știu. Eu îi cunosc doar pe ăștia de la basket. Da, Academia de Basket e acolo. Da. Și acolo ce studiezi? Pe ce căi ești? Pe sport și performanță. A, tot pe sport? Da, da, păi, na. Păi și dacă deja faci sport și practici și ești sportiv de performanță, de ce mai și faci facultate pentru asta? Păi ca după ce... Adică după ce termin așa cu basketul, știi, adică nu pot să joc până la 50 de ani. O să joc până la vreo 35-36 maxim. Să te ajute Dumnezeu, adică... După aia, da, Doamne ajută, și după aia tot să rămân în mediul ăsta, știi? Adică o să-mi fie greu să mă despart de sport. Așa, ca să fii antrenor sau ca să predai la copii sau așa, ai nevoie de facultatea aia, nu ai nevoie de diploma aia, înțeleg? Și cumva... Și ți afectează performanța, faptul că te duci acolo sau... Nu. E fix, fix. Am înțeles. Nu. Deocamdată este bine. Adică, na, cum ai zis, am 19 ani, sunt... Adică, na, în început așa... Și mai am... Joci la profesioniști sau... Da, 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 Liga Națională. Liga Națională. Ești și în Naționala de basket? Anul trecut am jucat la lotul de U18 cu Naționala. Te-au convocat? Da, am fost în echipă. Am participat la European. Wow. Wow, cât de tare. Da. Ce simți când... Bine, știu că e o întrebare tâmpită, efectiv. Efectiv e o întrebare tâmpită, dar numai că eu nu... Deci eu nu mă uit la basket deloc. Cred că tot ce am văzut de la basket este acel documentar despre echipa Chicago Bulls. Da. Scottie Piper, mă rog, toți. Da. Așa, ce întrebare vrei să-mi pui? Pe ce drum ești? Tu simți acum, dacă faci basket, și simți că ești pe drumul ăla pe care trebuie să fii? Da. Cum l-ai descoperit? Cum ai descoperit drumul ăsta? Bine, asta e mai mult moștenirea și din familie, că mama mea a făcut basket și a fost capitan echipei naționale. Oh, wow. E din familie. Fratele meu a jucat și el basket, bine, el și-a rupt ligamentele la 17 ani și s-a lăsat după aia. Și acum, da, e în familie. Adică pe mine nu m-a forțat nimeni, nu mi-a zis, bă, trebuie să faci basket, știi? Am vrut eu, știi? Adică a venit de la mine. Nu, dar nu te-a forțat nimeni, doar că mama ta făcea basket, fratele tău făcea basket. Eu doar mă duceam cu mama la antrenamentele fratelui meu și, da, mai stăteam și mă uitam și la antrenament și cred că de acolo a pornit. Bă, bine că nu te-ai apucat de baseball ca Jordan. Știi că a renunțat la basket o perioadă ca să intre într-o ligă de asta de baseball. Unde a fost și acolo bun, adică... Normal, mă rog. Bine că nu m-am apucat de fotbal și m-am întrebat la basket sau ceva de genul. Dar tu crezi că a fost mai bine că fratele tău s-a accidentat la vârsta aia decât să fi continuat și la un moment dat pe la 25 de ani, 26 de ani să-i se... Că bănuiesc că aia e ceva ce strânână cariera. Nu știu. Ideea e că el, din câte mi-a spus, el juca bine, știi? Dar eu eram prea mic ca să mi-aduc acum aminte dacă... Nu știu, sincer, acum am uite de fapt o duce bine. Nu cred că ar fi dus-o la fel de bine dacă ar fi continuat. Adică nu știu. Eu aș vrea să continue pentru că, na, îi plăcea foarte mult. Dar asta cu accidentarea asta nu-ți încheie cariera, știi? Adică faci o pauză de, să zicem, 6 luni, jumătate de an. Sau și nu-i mult? Ba, da, dar bine, acum depinde și când o faci, știi? Păi, dacă o faci la începutul sezonului, poți să-ți iei adio de la sezonul, adică păi, nu mai e ce asta zic. Dar așa sunt multe persoane care au... avut chestia asta. Am avut eu în echipă un coleg și a făcut asta tot așa la 17 ani, a pățit-o și el încă joacă acum. Adică nu e... Știi, depinde de tine, așa. Și și-a revenit? Adică este în formă? Da, e 100%. Adică e ca înainte. Da, da, da. Ah, ok. Atunci vezi că nu știu. Adică de asta e bine să discutăm, așa mai aflăm și noi.
trebuie să faci recuperarea și atât. Și fratele tău pe ce drum e? Uite, acum putem să vorbim și despre drumul fratele tău, că e interesant. Da. Uite, este cineva care se vedea făcând asta, probabil îi plăcea să joace basket și uite că a suferit această accidentare. Și el acum, spuneai tu că e bine acum. Bine, a început prima oară, cred că, bine, a fost antrenor un pic, așa, cred că vreo 2 ani a fost antrenor și după aia s-a angajat prima oară la call center, la ING și de acolo a avansat, știi? Adică acum tot la bancă lucrează, n-am înțeles ce, sincer, ceva, nu știu, nici n-am înțeles, sincer, nu pot să zic. Da. Dar e ok, adică o duce bine. Știi ce vreau să zic? O duce bine. Ok. Asta e. Și mă bucur. Și mă bucur. Bine, om. Îți mulțumesc mult de tot că ai sunat. Să-ți dea Dumnezeu sănătate și, multă performanță. Dar de ce ești așa trist? Adică de ce nu-ți răspund? Ce s-a întâmplat în viața ta de nu-ți răspunde nimeni la telefon? Cu cine ai vrea să... Ce? Cu cine aș vrea să vorbesc? Da, cu cine ai fi vrut să vorbești? Uite, poți să faci exercițiul ăsta de sinceritate? De la radio, acum? Cu cine ai fi vrut să vorbești și nu... Nu, să leagă, nu, știu, sau nu știu, habar n-am. Eu am vrut să vorbesc cu tine. Băi, da, și voi aveți cuvintele la voi, băi, nu, sunteți un public ceva extraordinar, se vede, bă, dar aveți o vrăjeală farmaceutică. Ai spus că prietenii tăi, unii dintre ei dorm, alții au iubit. Da, deci... am vrut să vorbesc mai mult cu tine, știi, e altceva. Da, gata. Adică, de câte ori să mai vorbesc cu tine? Gata, mă, am înțeles, ai luat-o pe la Ploiești, mi-ai cotit-o, mi-ai dat-o. Deci nu vrei să răspunzi la întrebare cu cine, la întrebarea asta, cu cine ai fi vrut să vorbești, de fapt. Dar ai spus că, bă, n-am avut cu cine să vorbesc. Cu mine, cu mine ai vorbit că n-ai avut cu cine. De-aia ai sunat la radio. Da, am vrut să vorbesc cu tine. Da, omule, bine, foarte tare. Bine, bine atunci, îți mulțumesc mult, te las în pace, nu te mai trag de limbă. Nu, mai gata, bine. Sănătate, sănătate. Salut, salut. Da. Bună, Vlad, din punct de vedere profesional am fost sfătuită să merg pe sfera economică. Până acum simt că am ales bine, dar sunt de părere că scopul vieții nu este echivalent cu munca sau cariera. Foarte corect. În încercarea mea de a mă cunoaște am descoperit că sunt un om cu care oamenii se relaxează, cu care își pot împărtăși cele mai ciudate gânduri. Câteva persoane, inclusiv familia, mi-au zis că am ceva ce îi face să fie confortabil în jurul meu, să fie liberi și să se simtă apreciați. Cred că scopul meu în viață e să fie o gură de aer și un ajutor pentru a evada pentru puțin timp. Wow! Efectiv, deci când o să caut coprezentator la zona de confort, atunci o să te iau pe tine, că e clar că ăsta este CV-ul. Deci ăsta a fost un interviu perfect pentru coprezentator la zona de confort. Pentru că, uite, și eu, de exemplu, că toți suntem aici, la ce ești bun. Uite, cumva, băi, și eu mă gândeam că întâlneam tot felul de oameni în viața mea și cumva, dintr-una într-alta și foarte rapid, oamenii aia ajungeau să-mi spună niște lucruri foarte personale, foarte intime despre ei. Fete, băieți, nu conta. Și mă gândeam, Doamne, dar de ce trebuie să aud eu poveștile astea? De ce mi se destăinuie mie oamenii ăștia care mă cunosc de 20 de minute? De ce trebuie să... să aud eu lucrurile astea? Și uite că cumva lucrurile au luat forma acestei emisiuni de noapte. Zona de confort. Zona de confort. Aia zic. Deci, ai zis despre drumuri. Bună, Vlad, târziu, dar cumva mi-am găsit drumul. Sunt de fapt două drumuri care nu prea au în comun mai nimic. Dar unul este acela de a ajuta oamenii învăț pentru a deveni asistentă medicală, iar al doilea lucru este acela de a crea lucruri diferite, originale, cum ar fi din lemn. Și uite, mi-a și trimis niște chestii. Nu aș putea să renunț la niciuna dintre cele două. Fiecare dintre ele mi-aduc bucurie. Ca și asistent, e liniștea și pacea pe care ți le oferă mulțumirea și bunăstarea omului atunci când îl poți ajuta și asta nu are preț. Iar partea de creativitate este cumva zona de confort în care pot fi doar eu cu mine și să mă gândesc la nimic altceva. Și poza de ți-am trimis-o mai sus, acea veioză, deci este o veioză făcută parcă din niște chibrituri, așa,
mișto. A fost creat anul trecut, în timp ce ascultam chiar Zona de Confort. Băi, lăsați-mă, mă, nu mai îmi spuneți că leșin pe aici, cad, fac diabet. Și ca să răspund la întrebarea de cum mi-am găsit drumul sau drumurile, ca și asistent medical a fost să am ocazia de a ajuta oamenii, mai ales cei în vârstă, datorită faptului că nu am putut fi alături de bunicii mei atunci când au murit. Și de aceea cumva am găsit această cale de a ajuta. Și crede-mă că acum, nu știu câți ani, am mai avut ocazia de a studia pentru această meserie și era exclus. Iar acel moment am zis clar că nu este ceea ce vreau și ceva ce pot face. Iar acum, că am avut și practică pe perioada verii, mi-am dat seama de cât de mult înseamnă meseria pentru mine. Iar partea de prelucrare a lemnului a fost și este zona mea de confort, care cumva a apărut exact când ai avut tu prima emisiune la Zona de Confort. Wow! Efectiv, îți mulțumesc pentru mesajul ăsta, dar prima emisie de Zona de Confort o regret. O regret și regret că este pe YouTube. Scuze. Efectiv, eram vai de capul meu atunci. Dar uite că a fost necesar să trec prin furcile alea gaudine ale emoțiilor de a fi în direct pentru prima oară singur aici la butoane, ca să ajungem la forma asta frumoasă la care a ajuns acum Zona de Confort. Așadar și prin urmare, măi publicule, 021 409 1900, vorbim despre cum ți-ai dat seama de drumul tău, cum ți-ai găsit drumul, la ce ești tu bun. Nu, mai ales în lumea asta, când se pare că toată lumea se pricepe la tot și la absolut nimic, mi se pare că e foarte necesar să știm, să știm să facem ceva, să știm să avem o meserie, să recunoaștem cumva lucrurile la care suntem noi buni. Deci, la ce ești tu bun? Pentru ce ești tu făcut? Alo, ești în aer, la Zona de Confort. Domnule Vlad, salut. Te salut și eu cu deosebit respect printre lipsa asta de semnal. Ia, mai zi ceva. 00-222-210. Mă auzi? Da. Destul de prost, dar da. Puteți pe Valea Oltului? Așa. Deci suntem live și pe Valea Oltului, da? Avem semnal da, acum. Da, ești live peste tot. Așa, bun. Dacă se poate să vorbești mai în telefon, te rog, cumva. Sigur, și mai articulat. Sigur, mă auzi mai bine acum? Da, e perfect. Perfect. Da, bine ai venit la zona de confort de acolo, de pe Valea Oltului. Cum e, să văd frumos munții aia? Fabian din Timișoara. Da, te pup. Te duci la Timișoara? Te duci acasă? Da. Am descărcat și încărcat de la București și acum mă întorc înapoi. Deci ești șofer, să înțeleg. Da. Sunt foarte perspicace de felul meu. Da. Chestia asta cu drumul în viață, mai ales cel profesional. Sincer, țin să cred că și părinții au... adică toată treaba asta pleacă de când ești mic copil. Depinde ce educație ai avut, depinde cu ce jucării ai jucat, ca să spunem așa, ce ai văzut de la părinții tăi. Pentru că dacă părinții tăi te-au oferit de toate lucrurile și mai ales cum sunt generațiile de acum, ia telefonul în mână și joacă-te și lasă că noi avem treabă și ne facem treaba noastră și doar ca să scape de copii, e clar că acel copil când o să ajungă pe la vârsta de 16-17 ani, când începi să deschizi oarecum ochii, să vezi ce vrei în viață, unde să te orientezi și așa mai departe, e clar că nu o să știe să facă nimic. Nu sunt nici eu foarte mare, am 24 de ani, dar de la 18 ani sunt șofer și ăsta e drumul meu, l-am știut de mic copil, cred că eram clasa întâia și spuneam eu mă fac șofer de tir și asta m-am făcut, pentru că asta am văzut la tatăl meu. Ai mei niciodată nu m-au forțat să fac facultate, să fac, să nu știu ce, nu. Mi-au spus, fă ce-ți place. Mie asta mi-a plăcut, asta am făcut. Ce tare! Bravo! Da, și legat de faptul ăsta, cu mulți copii nu știu ce drum să-și aleagă în viață. Da. La mine, la depozit, la firmă, a fost un băiat de vreo 23 de ani care lucra pe motostivuitor.
Deci de fiecare dată când îl găseam pe băiatul ăla și trebuia să mă încarce sau să mă descarce, îmi transmitea o stare atât de proastă și tot întrebam, bă, dar de ce ești așa? Ce-i cu tine? Și mi-a spus, nu-mi place ce fac. Și am spus, păi, nu-ți place ce faci? Ok, ce-ți place ție să faci atunci? Deci tu, stai puțin, tu câți ani ai acum? 24. Și când s-a petrecut treaba asta? Anul trecut. Scena asta. Deci tu aveai 23 de ani și... Da. Și el avea atunci tot vreo 23. 22-23 avea și tipul respectiv. Da. Și de fiecare dată ți-am spus, când îl prindeam să mă încarce și să mă descarce, îți transmitea o stare din aia foarte, foarte nașpa. Deci efectiv puteai să ai tu cea mai bună zi din viața ta, când întâlneai cu el, îți fie carotul. Da. Pentru că omul nu era deloc satisfăcut cu ceea ce făcea, nu se simțea în largul lui acolo. Și el ce a zis? Alo? Ce-ți place să faci? Te rog frumos să repeți, pentru că nu s-a auzit. A intrat cumva într-un... Da, și îl tot întrebam. Bun, ce-ți place să faci? Și îmi spunea că nu știe. Deci de fiecare dată când îmi întreba cineva ce-ți place să faci, ce-ți place să profesezi, spunea că nu. Da. Well... Da, din păcate nu te auzi, omule. Îmi cer scuze, dar pierzi semnalul acolo și e foarte frustrant să comunicăm așa. Sună puțin mai devreme când simți că intri într-o... Când simți semnalul. Zona de confort, de altfel, e aici până la ora 1, deci încă vreo puțin peste jumătate de oră. Așa, hai să mergem mai departe cu lumea care spune... că mi-am salvat numărul. Poate reușesc să intru în direct. Și a salvat numărul de pe story-ul meu, pentru că eu pe Instagram anunț de fiecare dată și numărul de telefon îl pun acolo să-l aibă lumea. 021 409 1900. Ăsta este numărul de telefon la care puteți să sunați și putem să vorbim împreună despre lucrurile pentru care suntem noi făcuți, pentru care simțim că suntem făcuți. Și ce confirmări am avut noi în sensul ăsta? Cine ne-a pus pe drumul ăla? Dacă suntem pe drumul ăla, dacă nu suntem pe drumul ăla, suntem satisfăcuți, nu suntem satisfăcuți, suntem ca băiatul de dinainte, uite, care era șofer pe tir, asta a vrut el dintotdeauna să facă, sau suntem ca băiatul care căra și era mereu nemulțumit și avea o stare foarte proastă și transmitea mereu o stare foarte proastă, pentru că tocmai de asta nu făcea, nu era pe drumul potrivit. 021 409 1900. Visual Radio este blocat. Da, domne, uite că și eu o văd pe colega mea. Dacă ridic ochii printre monitoarele astea, este undeva departe un monitor, dar o văd pe Raluca Benavides. Nu mă vedeți pe mine, îmi pare rău. Asta e situația. Vă rog, faceți ceva cu Visual Radio, că nu funcționează. Îmi face plăcere să vă văd. Da, îmi pare rău. Adi, îmi pare enormisim de rău. Alo, dar echipa tehnică doarme acum la ora asta. Dacă se întâmplă, se întâmplă. Alo, ești în aer la zona de confort. Salut. Te salut cu deosebit respect. Te sun chiar din UK acum. Pur și simplu, eu practic nu știu dacă fac ceea ce am vrut să fac, pentru că am avut niște piedici, așa să zic, niște piedici foarte multe în viață. Deci tu ne suni acum din Anglia, da? Din minunata Inglaterra. Da, e o problemă. Da, exact. Din ploioasa Anglia. Sunt șofer pe camion acum, da? Nu știu dacă chiar a fost probabil că nu a fost pentru mine, dar au fost niște ambiții pe care eu am avut niște probleme mari de sănătate. De copil. Și la 11 ani am ajuns, fără să vreau, în spital. Am copilărit până pe la 17 ani, nu știu, am numai școală, spital și gata, sunt fine. Dar ce probleme ai avut? Poți să vorbești despre asta? Un fel de o anemie plastică, ca un fel de leucemie. Dar, adică măduva mea nu mai producea globulele roșii. Și nu. Toată lumea, neamul, le zicea la părinții mei că să-mi caute sicriu și nu știu. Am 45 de ani de atunci, lucrez șofer pătist.
N-am murit, că sunt aici. Și plus că, adică asta nu, asta am vrut mai mult să zic că să dau și eu alții, că să poate, pot să sper speranțe, nu? Și trebuie să vezi ziua atotdeauna, să vezi frumos, indiferent dacă e urât, să vezi în față. Și am vrut să mă fac mecanic, așa a fost ambiția mea, m-a atras mașinile, era mic. Am făcut școală, am ajuns mecanic, am lucrat și camioane, și mașini mici, și în toate, m-am băgat. După aia ambiția mea a fost să ajung, mi-au plăcut tirurile, să ajung șofer pătir, să am umblat către Europa. Și acum am lucrat aici în Anglia, no? Dar iarăși aici am avut unii cazuri că posesorul a 6 preinfarcte sau infarcte, că mă... Nu pot să stau. Ai avut 6 preinfarcturi? Exact. Wow. Și operat pe inimă și da. Pentru asta tot lucrez. Că nu pot să stau să... Nu simt eu că pot să fac ceva mai mult. Dar n-ai putea să găsești ceva care să nu te solicite poate atât de mult, nu știu, dar de ce crezi că ai făcut preinfarcturile astea? Din cauza că am avut un credit luat la bănesc de acolo plecat, un credit luat în Pavlus și eu să fac ceva, să nu m-am însurat sau să fac și ceva. Un credit în francii elvețieni o urca foarte tare atunci când am luat, era un leu 70 francu, urcat în câțiva ani, salariul meu a fost căzut, a urcat la 4 lei și ceva. M-am tot târguit cu banca, în loc să mă puie pe mai mult, s-am să fie rată mai mică, m-a tăpresat, m-am necăjit în mine, ca așa sunt o persoană care cam ține în mine și probabil de acolo plica, cred. Câți bani, câți bani ai pierdut? Bani? Păi da, nu? Am pierdut cât am pierdut, acum sunt procese, că nu, am încetat de la o vreme să, adică m-am oprit să nu mai împese, exact cum lor nu le păsea mie de mine, că îmi opreau rata pe 6 luni și îmi urcau numai de obânze, îmi făcea rata mai mare, mă îngropau mai adânc, eu mă necăjeam, am ajuns inclusiv să fur ca să le plătesc lor banca, am ajuns, și mă necăjeam, mă gândește că eram foarte stresat și din cauza astea le făceam, eram foarte, puneam totul la suflet, trebuia să facă, mă temem. Și cum ai făcut să nu-ți mai pese? Că pe asta e foarte ușor așa în discurs, dar e o chestie foarte grea. Da, am încetat să... Adică, da, să face și mie. Mi-au pus într-o vreme, aveam oprire pe salariu, mi-au pus în România, dar am încetat, după am plecat. Am plecat din țară, am văzut că acolo nu am avut posibilitate să îmi revin, să mă ducem tot în jos, tot mai în cap. Nu le-am mai plătit. M-au dat oricum, n-am nimic. Adică n-am nimic proprietății ale mele. Că așa m-am interesat să nu fac nimic că fie pe mine. Și pur și simplu am gătat cu ei. Adică nu le mai dau niciun bani, pur și simplu. Așa. Și am banii ca să-i dau să mă lichidez ei, dar pur și simplu nu vreau. Vreau să nu. Or să încep să mă mai duc de pe ei, nu știu ce va să fac. Dar asta am vrut să zic că oricâte necazuri aveam în viață, pot să duc mai departe, pot să duc. Eu, cel puțin, tot așa, tot timpul așa am fost pe ideea asta că mâine va fi mai bine, mâine, trebuie să vezi ziua frumoasă, indiferent cum îi trăierea, că ui, să încerci să nu te enervezi pentru nimic și să lași toate, să lași că viața e prea frumoasă și merită trăită și mai bine lași de la tine și dacă ai tu dreptate și dai dreptate la ala care n-are, dar vei vedea că e bun, continuă mult mai bine. Însă și tu ești altfel, nu? Da, sper să cunoaștem toți, nu știu, drumul ăsta nu-ți mai păsa, pur și simplu. Da, pentru că și eu sunt așa ca o rană deschisă și n-ar trebui să fiu mereu așa. Cea mai bună, că mi-a păsat prea mult și
că din rău în rău m-am dus. Adică în, în bo, și aici a fost aici, că și aici am fost în spital. No, și aici, uite-te, lor cu tătii că nu au ei nicio obligație față de mine. Îmi dă tratamentul pe gratis, îmi dă toate controlele, mă caută, mă sună, mă duce să mă cheamă să mă ducă, mă duc să fac de-astea, să fac de-astea, nu, de-astea, recuperare medicală, gimnastică medicală. De ce ei se poate, și nici măcar nu s-a asigurat aici, de ce ei se poate interesa de o persoană care nici măcar nu, nu s-a obligat? Că eu, așa, eu trăim pentru ei, nu să dar ei pur și simplu lor le pasă mai mult ca la noi. La noi când trebuia să mă duc, scuze-mă, mai, la noi când trebuia să mă duc când a venit pandemia, trebuia să mă duc la control la un an de la operație la Cluj, vorbesc. Am sunat ca să mă duc să-mi fac programare. Au zis că nu, că nu se poate. Păi, doamnă, trebuie la control, ce, ce să nu. Mă duc eu unde vrei, dar că nu-i, pur și simplu nu-i interesează. Deci asta îi, asta un pic îți frustrat pe statul român, că pur și simplu nu-i, nu-i pasă de, de oameni de tăți care suntem mai buni, mai sănătoși, mai rest fiecare cum. Care este drumul pe care simțeai tu că trebuia să fii? Că așa ai debutat. Ai spus că nu ești chiar pe drumul pe care trebuie. Că mi-a plăcut mecanica, dar da, da, da. Am făcut niște porcării care nu trebuia făcute. Le-am făcut pentru din cauza asta de a, nu, cumva să, ca să le plătesc, cumva să nu rămân dator la curatele cu astea, știi? A, și te-ai apucat, te-ai apucat și de alte lucruri. M-am apucat de șofie, că aici să-ți fac bani. Mai, deci mai ai ușor, făcut un compromis cumva. Ai, am făcut exact un compromis, dar nu, într-un fel nu îmi pare, îmi place, îmi place, îmi place să lucru mecanic, îmi place și acum, că nu mă, îmi place să eu să-mi fac vitețe la mașină, că așa se, îmi place, și-am chiar am lucrat ani de zile, mulți ani am lucrat mecanic. Da, păi cred că cel mai bine ar fi să continui să nu-ți mai pese, pentru că o să-ți faci și mai mult rău. Da, și nu, să auzim mai, doar de bine și să auzim doar de bine. Îți mulțumesc mult de tot că ai sunat, omule. Bine. Îți doresc multă sănătate și mersi și fericire, Doamne ajută. Vă mulțumesc tuturor care ați sunat până acum. Mai avem 20 de minute din emisia asta, din ediția asta, din zona de confort. Pentru ce ești tu făcut, măi publicule? 021 409 1900. Care e lucrul ăla în care tu simți că poți atinge culmi? 021 409 1900. Ce confirmare ai avut tu? Cine ți-a zis, băi, ar trebui să o iei pe acolo? Sau a fost un noroc, pur și simplu, ți-ai descoperit drumul așa, pur și simplu? Eu am terminat facultatea de drept, fiind licențiată în drept civil, dintr-o ambiție a tatălui meu, și lucrez ca și tehnician CNC, bine, nu știu exact ce înseamnă, nu știu ce înseamnă, în automotive și iubesc să fac asta. Adriana Timișoara, te pup și îți mulțumesc pentru mesaj. Bună, Vlad, bine ai revenit, îmi pare rău, dar noaptea asta sunt obosită și nu prea merge mintea, dar te ascult cu drag. Drumul meu a fost cel pe care mi l-am dorit. Mi-a plăcut și mi-a plăcut. Inginer petrochimist, dar mi-ar fi plăcut să profesez și ca actriță, balerină. A fost visul meu încă din copilărie. Acum sunt pensionară și nu mai fac nimic din câte îmi doream. Pupici de la tanti Silvia din Ploiești. Te pup, tanti Silvia, îți mulțumesc pentru mesaj. Ia să vedem. Stai că cineva, cineva mi-a trimis niște link-uri, dar nu înțeleg la ce. În fine, da. Deci întrebasem eu dacă ar fi să ajungi în iad, ce, ce piese ar cânta diavolul în iad. Și cineva mi-a trimis Andrada Moga din Vina Tuturor. What? Nu știu piesa asta, în fine.
Am plecat acum de la muncă și mă pregăteam să îmi bag muzică pe YouTube și te-am găsit la radio. Oh, am renunțat la YouTube și conduc atât de liniștită spre casă cu tine în boxe. Mulțumesc mult de tot pentru mesaj. Iată piesa pentru demoni, The Silence, Delirium, featuring Seara. Ia să vedem, domnule, ce piesă ar cânta demonii pentru tine. Ia să sunt curios. The Silence, Delirium. Stați așa. Așa că ia să vedem. Cred că asta e. Deci joaca noastră a plecat de la titlul următor pe care l-am citit. Nu știu cât de adevărat e sau nu, dar e bună ca premisă. Un preot susține că a mers în iad și a văzut demon cântând Umbrella de la Rihanna ca tortură. Deci asta ar cânta demon. În fine, bine. Eu nu vreau să te stresez acum cu piesa asta. Ia să vedem. Seară faină, lupușorule. Bine ai revenit, Vlăduțule, drăguțule. Rămân cu urechile în zona ta confortabilă, Iuliana. Faine povești în seara asta. Eu eram pornită în liceu să fac contabilitate, dar iată că în timp am descoperit că nu contabilitatea 100% este ceea ce mă caracterizează. Relațiile cu publicul, marketingul, telecomunicațiile au fost cele care m-au ajutat să am în prezent o carieră de 15 ani în spate. Wow, felicitări! Îmbrățișeri, Vlăduțule, drăguțule, de la Iuliana. Salut, Vlad, te ascult cu super mult drag, fiindcă sunt obosit lucrând ce-mi place ca tânăr inginer în anul 4 la electronică, telecomunicații și tehnologia informației. Seară top, să aibă toată lumea. Iată, aici o dedicație pentru toată lumea, pentru toată haita de confort aici așa. Mie mi-a luat mult timp să realizez faptul că îmi doresc o viață simplă nu înseamnă că am obiective mediocre. Există și toată presiunea asta de a reuși. Așa e, foarte adevărat. Înainte era destul să ai un acoperiș, o mașină cu care să te deplasezi și un job decent. Acum contează să ai vilă cu piscină, ultimul model de mașină și cel mai râvnit job. Nici măcar nu contează că ție nu-ți place. Nu pot să spun că mi-am găsit scopul. Îmi plăcea să confecționez tot felul de chestii handmade, dar nu am nici curajul, nici resursele. E bine să-ți cunoști drumul și să te ții de el, dar mi-aș dori ca lumea să renunțe la ideea asta preconcepută că trebuie să realizezi X lucruri până la o anumită vârstă. E adevărat, dar uite că am plecat de la ceva ce a spus idolul unor tineri. Ăsta, Tate. Nu făcea și trafic de persoane, de ce mă întreb. Bună seara, Marian sunt. Pe mine mă enervează cel mai mult melodia lui Rosalia cu J Balvin, care se numește Con Până Altura. Da, corect, corect, corect. O seară faină să aveți. Salutare, Marian. Eu cred că m-am născut pentru macăra marfă cu tirul dintr-o țară în alta. Uite ce beastie om. Bă, eu cred că m-am născut pentru macăra marfă cu tirul dintr-o țară în alta. De la vârsta de 8 ani mi-am dorit să fiu șofer pe tir. Și asta practic în ziua de astăzi cu mare dragoste și pasiune. Vă mulțumesc și o seară faină să aveți. Bravo, Marian. Așadar și prin urmare, măi publicule, 021 409 1900, tu pentru ce ești făcut? Salut, Vlad, melodia mea din iad este Mambo Siria cu șurubul. Aoleu, aia Mă duse la cizmărie, mă apucai de tâmplărie. Mă duse la tâmplărie, mă apucai de cizmărie. Cu șurubul, ia șurubul, cu șurubul, ia șurubul. Acum mă pun în locul cuiva care tocmai a dat pe Radio Zoo radio și ascultă chestia asta. Cu șurubul, ia șurubul. Mă rog, asta e melodia din iad pentru unul dintre ascultătorii noștri. Asta s-ar pune pe repeat în iad. Mambo Siria cu șurubul. Altcineva zice Eminem, Cleaning Out My Closet. Salut, Vlad, eu cred că demonii mei cântă Rammstein, Du Hast.
emisie faină îți doresc. Cristi din Danemarca, din Danarmeanca. Salut, toate piesele lui Dani Mocanu. Salut, toate piesele lui Dani Mocanu, iadul meu. Ascultătorul american zice că în iad se cântă Heaven, there is no beer. Mă rog. Adi Minune, o viața mea. În iadul meu s-ar cânta Leo de la Roșiori. S-a dus, Doamne, tinerețea mea. Altcineva zice, eu cred că în iad se ascultă Vlad Dragul în zona de confort. Cel mai bun răspuns, efectiv. Dar nu ediția asta, ediția de acum, de acum vreo 3 săptămâni, ceva de genul ăsta. Aia a fost. Wow, ce amintiri. Uite, zice cineva, holograf și îngerii au demonilor. Asta, asta s-ar cânta în iad. În iadul meu se cântă Coco Jumbo, mai zice cineva. Vă ascult de pe autostrada soarelui, pasăre de noapte, la volan cu respect. Salut, sunt George, te ascult din Germania. Dar preotul la ce căuta în iad sub acoperire? Uite, întreabă cineva, foarte bună întrebare, corect. Nu și-a dat nimeni seama. Deci, probabil că este fals. Adică că acel preot nu s-a dus în iad. Și-a mințit. M-am născut să fac Uber. Uite, zice cineva. Bine, haideți să mai ascultăm nește muzică. Doamne, nici nu știu ce, ce să am atât de... Gata, domne. Uite, ceva de radio, ceva cu DJ. Hai să-l mai ascultăm pe Robbie Williams. Și după care, cine știe, dacă dă domnul, dacă dă radio ascultătorul, dacă dai tu, măi publicule, un telefon la 021 409 1900. Cine știe, poate că zona de confort va mai avea viață în noaptea asta. Da, așadar și prin urmare, zona de confort urmează să își încheie lucrările pe această noapte, pe această săptămână. Cam ăștia am fost, pentru că pare că toată lumea este deja pe drumul său, liniștit. Și încheiem cu un mesaj foarte frumos din partea unei domnișoare care spune: eu mi-am îndeplinit toate dorințele, am devenit motociclistă în urma unui accident destul de grav. Ai devenit motociclistă în urma unui accident grav? Pe vremea aceea eram pasageră. Oh. Întotdeauna mi-a plăcut să conduc, și la propriu și la figurat. Când eram mică, visam că sunt la volan. Iar de 5 ani sunt șofer de ride sharing. M-am apucat de meseria asta pe vremea când îmi puneam aceeași întrebare. Ce mă relaxează pe mine? Ce îmi place să fac cel mai mult? Și așa am găsit răspunsul. Îmi place maxim să conduc. Și uite, așa, cu mesajul ăsta frumos și cu aceste întrebări, ce îmi place să fac cel mai mult, ce mă relaxează, asta ar trebui să ne întrebăm cu toții și să avem și sentimentele pornite în timpul ăsta, să ne ascultăm primul răspuns pe care ne-l dăm, pentru că pe ăla de obicei îl evităm. Mie nu mai rămâne decât să-ți urez sănătate, amor și glorie, măi publicule, și să spun că zona de confort se încheie aici.